Salut și bine ați venit pe Criris, totul despre camioane și nebuniile șoferilor. Împreună cu colegul meu, Criris, de azi voi începe o nouă serie de vloguri în care acesta își va povesti întâmplări nostime sau mai puțin, însă reale, petrecute în viața lui de șofer. Nu te lăsa condus, nu ai de ce să admiți. Ai o șansă în viață, în față, învață să profiți, nu simți durere, nu simți. Am revenit. În seria poveștilor Criris, întâmplări șoferești trăite de Criris. Am să încep astăzi cu începutul. Undeva în toamna anului 2000, când am reușit să obțin acte și drept de muncă pe teritoriul Franței, prima mea calificare, mulțumesc tatălui meu care mi-a plătit școala de șoferi, a fost să încep pe camioane. Aveam permis un buzunar din 1994. Nu profesasem niciodată ca șofer de camioane, însă eram foarte motivat. Am luat anunțurile de la forțele de muncă și mi-am găsit câteva care mă interesau. Printre ele a fost și firma Nis Depanaj, unde mi-am început activitatea ca șofer de camioane. Am sunat, am fost chemat și m-a întrebat: știi să conduci camioane? Da. Ai mai condus? Da. Unde? În România. Minciună. De aceea pe dumneavoastră vă sfătuiesc să spuneți adevărul, să nu faceți cum am făcut eu. Da, cum să nu? Zice: bine. Am semnat contractul direct și mi-a spus: poți să încep munca? Dar cum să? Astea sunt cheile. Camionul e afară. Am luat cheile. Firma aceasta, Nis Depanaj, se află pe un deal. Și când am ieșit de la birouri, am găsit camionul pus în vârful dealului, o Dita Mainamila, un gen de Renault din acela extrem de vechi, cu aripile care depășeau caroseria. Deci aripile din față erau bombate și depășeau caroseria. Am descuiat camionul și am spus: ia să încep să îmi aduc aminte ce am de făcut. Zic: să-mi reglez scaunul. M-am așezat, am tras de scaun în toate părțile, nici o șansă. Când mă uit, scaunul sudat, undeva într-o poziție pe mijloc. Deci niciun fel de reglaj. Zic: ești bine, Cristian, ești bine. Am tras de mânere până la urmă și spătarul l-am adus mai în față, cât de cât, ca să mă sprijin de ceva. Altfel mă țineam doar de volan. Băga cheia în contact. Am pornit. Zic: acum e foarte bine, trebuie să aștept să facă presiune și... Zic: da, mă opresc eu în vale? Dacă îi dau drumul ăsta la vale, mă mai opresc? Încet, încet mi-am dat drumul. Am pornit, am coborât și au început primii mei clienți. Am mers 4 zile extraordinar de bine. Deci aveam un camion dotat cu o platformă pe care încărcam o mașină, iar în spate aveam o furcă în care puteam să iau încă o mașină. Comenzile se desfășurau prin telefon, îmi dădeau adresa, mergi, ridică mașina cu tare, o deplasezi la serviciu cu tare, o aduci la noi la garaj. Nu au fost probleme deosebite. Foarte multă grijă, foarte mult stres în primele ore, primele zile. A 4-a sau a 5-a zi mă trimite să duc o mașină la un concesionar Peugeot. Am intrat în parcare, foarte multe mașini, mulți stâlpi.
Pentru prima dată am apelat la ajutorul cuiva. Așa gândeam eu că e bine. Spune-mi, te rog, în spate. E bine? Dă-i Ionică, dă-i Ionică. Eu am dat, omul s-a uitat în spate, dar eu nu m-am uitat că aveam un stâlp exact jos în partea stângă. Aripa de la camion s-a băgat frumos înăuntru. După ce am băgat aripa înăuntru, m-am întors la garaj. La care mecanicul și-a pus mâinile în cap și mi-a zis: toți șoferii mi-aduc camionul ăsta cu aripile băgate înăuntru. Iar, nu, m-am săturat, făcea. Dom'le, zic, știi ceva? Zic, eu știu să ți-o scot din ciocan, din kit, dăm kitul, dăm ciocanul și lasă că ți-o fac eu, tu numai să vopsești. M-a lăsat în pace. I-am luat-o frumos, i-am scos aripa la dungă, avea 10.000 de kituri pe ea, era ruginită, tăiată, sudată, pusă, lipită, în fine. Acesta a fost primul meu contact cu camioanele în remorcare. O altă întâmplare extraordinar de frumoasă, eram odată pe o națională și m-am dus să ridic un camping-car. Camping-car extrem de mare. Deci când am ajuns m-am speriat. În spate depășea camionul cu vreo 2 metri jumătate. Camping-carul, ca să vedeți seama cât de mare era. În momentul când am început să-l trag în troliu, camionul s-a ridicat cu roțile din față în aer. Așa. Ziceai că e un tigru. Eu am continuat manevra, bum, a căzut iată pe roți. A fost un pic surprinzător, deci să-l încarc. După aceea știam, deci îl asiguram în troliu, puneam câte un spellband pe cele 4 roți, iar la caravane și în special la remorci trebuia să tensionezi arcurile ca să nu danseze. Deci trebuia tot cu spellbanduri să-l tragi, să-l ții lipit de camion. În fine, l-am luat de la acel popas turistic unde rămăsese în pană și trebuia să-l duc la firmă, să-l reparăm. Nu pornea, ceva de genul. Era o familie compusă din soț, soție și 2 tineri. Aveau 2 motociclete Harley Davidson. Băieții, pe jos. S-au îmbarcat pe motociclete și au zis că noi venim în urmă. Zic că este o problemă, m-am uitat. Pe lângă că era foarte lung acest camping car, deci lung, era și înalt. Cei de la firmă nu ne dădeau acel L cu care puteai să măsori înălțimea, dar la ochi eu mi-am dat seama că nu am pe unde să intru în orașul Nice, unde rezidam. În general, podurile sunt destul de joase, 2.8, 3.5, nu mai știu exact. În orice caz, nu treceam. Călătoria s-a desfășurat undeva în 3 ore și jumătate sau 4 ore pentru un 12 km. În sensul că ei mergeau cu motocicletele în față, citeau înălțimea podului și se întorceau înapoi. Dar au fost foarte, foarte drăguți, foarte amabili. Nu s-au enervat. Am încercat toate intrările posibile. Deși cunoșteam orașul, a fost foarte dificil să traversez tot orașul cu ei, cu acel camping car pe camion. O altă întâmplare de această dată ciubucăreală, da, deci ciubucăreală, știți foarte bine, în remorcaj, din când în când clientul îi face plăcere, da, deci să-ți ofere ceva în semn de recompensă, de mulțumire pentru reparația făcută. Într-o sâmbătă dimineață, pe o națională, un autoturism, în pană. Ajung la comandă, un neamț în jur la 50 de ani, ceva de genul, cu 2 doamne respectabile.
Scheiße. Ok, scheiße. Ok. Caput. Mașini, caput. Ok, caput. Îl întreb, ce-ai făcut, băi, frățică, mașini caput? Și am fost în benzinărie, am alimentat și caput, numai așa făcea. Ok. Scot eu frumos capacul de la rezervor și miros. Zic, cu ce funcționează mașina ta? Mașina mea? Diesel. Mirosea benzină. Zic, e normal, ai băgat benzină. Scheiße, numai așa făcea. Ok, nicio problemă. Aveam o pompă pe camion, am desfăcut frumos în spate, în portbagaj, i-am băgat direct în rezervor furtun, i-am scos totul din rezervor, am tras de la mine din camion 30 de litri de motorină, i-am băgat frumos în rezervor, am dat la cheie, am aerisit-o frumos și a pornit. M-a văzut neamțul după 40 de minute. Era în vacanță. Doamne, că mașina-i merge. A fost greșeala lui. Transpirații, emoții. Băga mâna în buzunar. A fost cea mai mare șpagă care am primit, 150 de euro. Mi-a mulțumit. Mi-a strâns mâna. Am fost super mulțumit că am reușit să fac un lucru bun. Nu întotdeauna în depanaj lucrurile erau chiar, o să spunem, atât de cool. Trezeam duminica dimineața, la ora 5 primeam apel, săream în bocanci, porneam camionul să mă duc să fac o pană de cauciuc. Găsesc adresa, clientul, o doamnă, la un hotel. Și ajung în parcare, găsesc mașina după număr, vreau să intru în hotel să o caut pe proprietară, dar n-are rost, pentru că i-am face semn de la balcon, aia e mașina. Ok. Dau frumos, clienta își bea cafeluță pe terasă, Nice, Coasta de Azur. Era pe la undeva pe la Saint Laurent de Var, aproape. Și Ionica schimba la roată. Deschide-i portbagajul, caute roata, caute cricul, cu sculele ei, normal. Schimbat, pus frumos, mulțumit. Nu era nimica de semnat, pentru că totul era pe asigurare, deci nu era nimic de încasat, nu era nimica de... care zâmbește și îmi face cu mâna. Nici măcar mulțumesc, nici măcar o cafea, ceva acolo, știi, nimic. În remorcaj aveam la 2 săptămâni intervenții cu poliția în care ridicam mașini abandonate sau mașini care erau parcate ilegal, o să spună, de mai multe zile. Am să vă spun o altă poveste. Deci polițistul mergea, făcea procesul verbal, întocmea actele, punea ceva în parbriz, iar eu scoteam mașina. O încărcam. Pe aceste camioane exista un troliu, iar pentru a trage o mașină care era în stânga sau în dreapta, se foloseau anumiți scripeți, pulii, cum îi zic francezii, care reușeai să dirigezi mașina acolo unde vrei tu. Deci să o scoți, să o tragi, mă rog, niște tehnici. Eu în momentul când am acționat troliul, mașina am aruncat-o direct într-un stâlp. I-am explodat geamurile pe spate laterale și aripă. Polițaiul când a văzut și-a pus mâinile în cap. S-a întors cu spatele ca și cum n-a văzut nimic. Am încărcat mașina frumos și am dus-o la noi, la sediu, acolo era parcul. Întâmplarea face ca eu, după 2-3 săptămâni,
În momentul când eram la firmă, să observ pe proprietarul acelei mașini care a venit să o recupereze. Se mai găseau proprietarii câteodată. Și auzeam discuția cu șeful de garaj, deci tipul era extrem de nervos. Domnule, mașina mea a fost întreagă. Acum e varză, uite, e spartă, e lovită. Păi zice, domnule, a fost vandalizată, așa am ridicat-o noi. Uite, procesul verbal scrie. Există, dovadă. Mi-a fost rușine de mine. Dar, în depanaj, ca și în orice altă branșă a șoferilor, lucrurile se învață. Câteodată se întâmplă să mai și strici. Eram foarte, foarte atent la mașinile cu gardă joasă. Deci apăreau mașinile acestea, sport, care aveau un 10 cm gardă la sol. Acestea erau foarte greu de urcat. Trebuia să pui tot timpul foarte multe cale să reduci din acele unghiuri, să nu lovească cu scutul, să nu lovească cu părțile din fața ale motorului. Trebuia să știi de ce anume se prinde o mașină ca să o tragi, din ce parte. Foloseam tot felul de chingi din acestea, din material textil. Deci nu agățam cârligul sau troliul direct pe rotulele mașinii, să spunem, sau pe bascul. Nu. Deci foloseam aceste chingi din material textil, tocmai pentru a nu zgâria, pentru a nu rupe în momentul când tragi. Mergeam atât noaptea cât și ziua, deci aveam serviciu de permanență. Era ca pe bandă, mai ales vara când turiștii veneau și li se stricau mașinile. Asistam la adevărate tragedii. Ce vreau să vă spun ca o învățătură personală, deci în momentul când mergeți cu mașina în vacanță, în altă țară, faceți drumuri foarte, foarte lungi. Să aveți o asigurare bună care vă dă mașină de ramplasment, deci vă înlocuiește mașina dumneavoastră. Sau să aveți bani la dumneavoastră ca să puteți să alegeți o altă variantă, să închiriați o mașină sau să apelați la un prieten. Câte concedii sau vacanțe stricate din cauza mașinilor am văzut personal. Deci noi aveam o regulă, era interzis să luăm pasageri în camion, dar de multe ori se întâmpla noaptea să găsești o familie cu copii, nu știa unde să-și pună bagajele, mașina pleca în service, nu știa unde, nu cunoștea orașul. Vacanțe stricate din cauza unei mașini. Deci, gândiți-vă când plecați în vacanțe să aveți o variantă în caz că mașina se strică. Deci, o asigurare bună, repatriată mașina, dumneavoastră primiți o mașină de schimb, este cea mai bună variantă. Am să închei aici vlogul de depanare. Poveștile de depanaj nu s-au terminat. Există o mulțime. Țineți aproape. Să-mi scrieți dacă vă interesează, dacă v-ați plictisit, dacă vreți să auziți și alte povești. Pe Criris, țineți aproape.